din mai multe părți și, bineînțeles, și mesaje de susținere. Discutăm pe acest subiect și, bineînțeles, aruncăm o privire asupra ceea ce s-a mai întâmplat în Orientul Mijlociu și asupra modului în care evoluează evenimentele acolo. Din păcate, tot mai multe tensiuni. Un armistițiu respins de ambele părți, atât de Israel cât și de Hezbollah. Discutăm pe acest subiect. Este alături de noi analistul de politică externă Andrei Schwarz. Mulțumesc că ați acceptat invitația. Eu vă mulțumesc pentru invitație, domnule Gheorghe. Domnule Schwarz, haideți să începem cu adunarea ONU. A ieșit cu ceva în evidență această adunare? Este într-adevăr un moment crucial pentru întreaga lume. După 2 ani și jumătate de când a început a doua fază a agresiunii Rusiei în Ucraina, lumea pare să înțeleagă că lucrurile nu mai pot continua așa. Rusia, pe de o parte, și-ar fi dorit, într-adevăr, distrugerea statală a Ucrainei, independenței Ucrainei, dar și-a dat seama că nu poate să facă acest lucru, tocmai datorită dârzeniei populației Ucrainei și a conducerii Ucrainei, dar și a sprijinului venit tardiv și nu suficient de mult din partea vestului, din partea Europei, a NATO, a Statelor Unite. Pe de altă parte, într-adevăr, avem, după acele masacre de pe 7 octombrie 2023, avem acest conflict între Israel și teroriștii Hamas din Gaza și, pe de altă parte, începând cu 8 octombrie 2023, teroriștii Hezbollah din Liban au început să lanseze rachete și drone asupra populației israeliene, forțând undeva între 60 și 100 de mii de israelieni din orașele și satele din nordul Israelului să trebuiască să-și părăsească locuințele deja de aproape un an, nu? Și Israelul a răspuns, așa a mers cumva pe vârfuri, a răspuns doar asupra locurilor de unde se lansau rachetele timp de 11 luni, tocmai pentru că era blocată cumva armata israeliană în Gaza. Dar având în vedere că a reușit în ultimele 2 luni să distrugă o bună parte dintre brigăzile teroriștilor Hamas, nu în totalitate, dar undeva la 80% din aceste brigăzi, undeva la 20.000 de teroriști Hamas au fost, se pare, uciși de armata israeliană. Deci, având în vedere această evoluție, Israelul a decis că trebuie să se axeze și asupra nordului țării și recâștigării suveranității asupra nordului. Cum ar fi ca în România să nu putem să avem în Suceava, Maramureș și așa mai departe, Baia Mare, să nu putem să avem locuitori pentru că un vecin trage asupra noastră. Și ferească Dumnezeu dacă Ucraina ar fi picat, acest lucru ar fi putut să fie o realitate mai devreme decât ne-am dorit. Ne dorim să nu se întâmple asta niciodată. La Națiunile Unite, acele critici la care făceați referire, venite din partea mai multora, sunt întemeiate. Organizația Națiunilor Unite, în acest moment și de mulți ani, are aceeași valoare pe cât o avea Liga Națiunilor, condusă de Titulescu, trebuie să o spunem, acesta e un moment de mândrie națională, dar nu era vina diplomatului român. S-a ajuns la al doilea război mondial, trebuia ca Liga Națiunilor să prevină o nouă conflagrație după primul război mondial distrugător și când colo a venit al doilea război mondial mult mai distrugător pentru Europa și pentru întreaga lume. Națiunile Unite în acest moment, am văzut, nu sunt capabile să asigure menținerea păcii niciunde în lume. Există și acele căști albastre ale ONU, UNIFIL, care sunt inclusiv în zona de tampon din sudul Libanului de mulți ani și care ar fi trebuit să asigure tocmai ca teroriștii Hezbollah să nu poată să vină la sud de râul Litani,
tocmai pentru că în acest fel pune în pericol și mai mult Israelul. Conform unei rezoluții a ONU, au fost dislocați acolo și n-au putut să facă absolut nimic. Mai mult decât atât, spre exemplu, au fost atacați anul trecut de către Hezbollah și un membru al forțelor ONU a fost ucis, un irlandez. Lumea nu este capabilă, într-adevăr, să oprească nici conflictele din Africa, nici conflictele din Asia, iar atunci când... Și pare că totul, de fapt, este o lume a junglei, în care legea junglei, a celui mai puternic, este, de fapt, cea care domină lumea. Vedem de asemenea cum Turcia, făceați referire la critici la adresa Israelului, Turcia, prin vocea quasi-dictatorului Erdogan, a atacat Israelul precum o face de mulți ani. Asta în condițiile în care el a ordonat ca părți din Siria și din Irak să fie atacate de către armata statului turc și acolo, fără să existe un pericol existențial la adresa Turciei, să existe de fapt o ocupație a statului turc. Nimeni nu se opune cu o voce foarte puternică. De ce? Pentru că Turcia este un actor important în NATO, este a doua forță militară a NATO și nu vrem ca noi, NATO, nu vrem ca Turcia să meargă complet cu bagaje și cu arme de partea Rusiei și a Chinei, precum chiar o face. Înțeleg că Erdogan a fost invitat de Vladimir Putin la următoarea întâlnire BRICS. Așa este. Turcia joacă la ambele capete. Turcia este condusă de acest partid condus de Erdogan, care este izvorât din ideologia frăției musulmane, care a pornit în Egipt, la fel ca și Hamas. De aceea el nu se dezice, niciun fel nu condamnă mișcarea teroristă, pentru că este vorba de 100% aceeași ideologie. Este dificil pentru noi și cu atât mai mult pentru România, de asemenea, care are un parteneriat strategic cu statul turc și cu care avem relații atât de bogate din toate punctele de vedere. Este dificil de recunoscut acest fapt, dar trebuie totuși să vedem realitatea așa precum ea se desfășoară. Turcia de astăzi nu este Turcia de acum 2 decenii, de acum 3-4 decenii, atunci când era un stat care era candidat pentru accederea în Uniunea Europeană. Și asta se întâmpla la un moment dat, erau mai avansați în acele discuții de preaderare decât era România. Aceste lucruri, bineînțeles că s-au schimbat, tocmai din cauza faptului că Erdogan a decis să meargă pe această linie și am văzut, a amenințat inclusiv și a șantajat Uniunea Europeană că va da frâu liber migrației și mai mult decât a făcut-o, pentru că el a făcut acest lucru către Uniunea Europeană, către Grecia, care este un inamic, sau Turcia este un inamic declarat al Greciei. Există inclusiv planuri la Ministerul Apărării turc, planuri de atac asupra unui stat membru NATO, coleg în NATO, da? Grecia. Da. Acest lucru este inacceptabil. Bun. Cum vi s-a părut ultimul discurs susținut de Joe Biden, iată, la adunarea ONU? Un discurs bun. A fost mai prezent decât a fost în multe dintre discursurile anterioare și asta nu prea aș dori să intru în asemenea detalii, dar aș pune și pe seama faptului că în sfârșit, împreună cu familia, a recunoscut anumite evoluții și ia măsuri în această privință, probabil mai mult decât înainte. Dar, pe de altă parte, este și despovărat de această presiunea și de greutatea campaniei până la... Absolut. 4 ani și nu numai această proiecție de care eu cred că el s-a temut,
încă 4 ani la Casa Albă. Poziția aceasta plină de atâta responsabilitate pentru Statele Unite, dar și pentru ordinea mondială, în condițiile în care el simțea și simte această deteriorare. Cred că a pus multă presiune asupra sa. A fost un discurs bun. De asemenea, ultimul discurs în fața adunării generale și din partea președintelui României, președintelui Iohannis. Și acesta a fost un discurs în cheia așteptată, un discurs ok, în care a creionat faptul că în continuare sprijinim așa precum trebuie Ucraina și că sprijinim și statul Israel, cu mențiunea faptului că apare și acel limbaj de lemn care vine dintr-o gândire de lemn, a spune, aceea a insistenței asupra soluției celor două state. Cum să zic, dacă era fostul președinte dictator Ceaușescu în fața adunării generale, cam la fel sunau discursurile totuși pe această linie. Și asta pentru că ne temem și nu urmăm o logică, ci urmăm într-adevăr această politică a Africii și a dictaturii celui mai puternic. Ori cel mai puternic nu este statul Israel, ci este, din păcate, în această zonă, ci este această coaliție de state dictatoriale și conduse de ideologia islamistă sau conduse de ideologia islamistă, pentru că nu vorbim de niciun fel de democrație acolo, dar în același timp avem relații comerciale cu statele din regiune, deci vorbim de investiții străine directe din partea Qatarului, din partea altor state din regiune. Qatarul e cel mai problematic în acest moment, împreună cu Iranul, dar acesta nu are aceeași capacitate de investiție. Și, pe de altă parte, ne dorim să pe de altă parte, vorbim de hidrocarburi, de care depindem în continuare din regiune și ne dorim acele piețe. Pe de altă parte, ne temem, pe bună dreptate, de reacțiile islamiștilor, nu mă refer la musulmani în general, ci la islamiștii fundamentaliști care se află în Europa și în alte locuri, pentru că știm ce s-a întâmplat în permanență și încercăm, deci, să ținem cont de toate aceste aspecte și nu mergem pe calea logicii și a realității, ci pe această cale a unui adevăr mediat de toate aceste considerente și temeri. La fel o facem, ar trebui să o spunem, și în privința Ucrainei. Pentru că dacă de la început președintele Biden ar fi spus, înainte de invazie, ar fi spus, nu ne temem să trimitem divizii NATO, având în vedere semnalele primite cum că Rusia pregătește o invazie, vom trimite la exerciții comune cu armata Ucrainei, dacă vom fi invitați, trupe NATO sau trupe americane. Asta ar fi prevenit această etapă din februarie 2022 până acum a invaziei distrugătoare a Rusiei. Apropo de americani, mă uitam și m-aș întoarce puțin la tensiunile dintre Israel și Hezbollah. Americanii susțin declarativ o soluție diplomatică. Poate exista în momentul de față o soluție diplomatică, iată, cu Hamas, condus astăzi de cel care a orchestrat atacurile din 7 octombrie, sau cu Hezbollah, care știm că de-a lungul timpului s-a implicat activ în sensul de atacuri armate asupra nordului Israelului? O soluție diplomatică venită din partea noastră a vestului poate exista. Trebuie să înțelegem că ar fi una unilaterală. Din partea noastră a vestului și a Israelului s-ar dori ca pacea să existe de-a pururea. Da? Din partea cealaltă există o determinare. Este ca și cum am fi zis după atacurile de la Bataclan din Paris, da? Că trebuie să găsim o cale de a negocia cu Daeshul. Da? Este vorba de aceeași ideologie ca și Hamasul. Cum putem să ajungem la o înțelegere? Ei vor să ne omoare, ei vor să distrugă civilizația iudeo-creștină
democrațiile lumii și așa mai departe doresc ca toți să ne supunem islamului fundamentalist, inclusiv musulmanii care nu sunt fundamentaliști trebuie distruși conform ideologiei lor. Deci cum putem să ajungem la un numitor comun? Cum putem să facem anumite concesii când dorința lor e ca noi să nu mai existăm? Să nu mai existăm fizic sau să nu mai existăm așa precum ne dorim, da? Cu o viață normală. E dificil. Da, există acest interes din partea, pe ideile pe care le creiona mai devreme, din partea țărilor precum Statele Unite, Franța, Marea Britanie, ca Israelul să ajungă la un acord, chiar dacă asta ar însemna că Israelul va fi în pericol ca un 7 octombrie să se întâmple din nou peste o zi, peste o săptămână, o lună sau peste un an, 3 luni și 2 săptămâni. Atunci când vor decide Iranul împreună cu acești proxy, aceste brațe ale Hidrei, Hamasul și Hezbollahul, că este momentul din nou că și-au recăpătat forțele suficient de mult și că e momentul din nou să atace Israelul, pentru că scopul lor rămâne același. Scopul lor nu este un stat independent al arabilor din zonă, încă un stat, pentru că sunt zeci de 20 ceva de state arabe, 22 de state arabe, dacă nu mă înșel. Este vorba că nu trebuie să existe un stat evreu în zonă. Același este scopul Iranului și scopul Iranului este de asemenea ca prin folosirea acestei marote, ne opunem statului evreu, să deturneze atenția de la nemulțumirile pe care o bună parte din populația Iranului le are față de acest regim, care este unul care oprimă, în primul rând, populația iraniană. Femeile, da, după cum știm, dar orice om care își dorește normalitate, dar și creștinii, puținii creștini care mai există în Iran, Bahai și alte minorități religioase. Câtă valoare mai are astăzi sintagma "nu negociem cu teroriștii"? N-a prea avut valoare, o foarte bună întrebare, domnule Gheorghe, n-a prea avut valoare niciodată. Din nou pentru că suntem oameni, pentru că noi încercăm să, cel puțin noi cei din democrații, pentru noi valoarea supremă e viața. Și atunci încercăm cumva să sperăm că negociind cu teroriștii vom salva, spre exemplu, ostatici, că se va opri mișcarea browniană. Păi da, tu când vezi că te duci cu armata, ești aproape de ostatici și sunt uciși cu câteva minute înainte să ajungi, deja poți să o ieși ca o sfidare deja, adică oricât ai încerca. Absolut, absolut. Nu prea ai cum să negociezi cu teroriștii. Terorismul trebuie distrus, trebuie determinare în această privință, trebuie unitate. Islamismul radical este un mare pericol. Rusia în acest moment este un mare pericol pentru siguranța noastră a tuturor. China, Partidului Comunist, este un pericol și trebuie să ne aducem aminte măcar de modul în care au gestionat criza pandemiei și cum au declanșat-o de fapt, chiar dacă nu au lansat ei acest virus, dar au secretizat existența acestui început de pandemie, până ce ei și-au asigurat stocuri de materiale protective și așa mai departe. China, din nou, Coreea de Nord, sunt câteva zone de putere care se unesc de multe ori pentru a distruge ordinea mondială existentă acum și asta ar însemna război perpetu până când ei își vor atinge obiectivele, adică până ce noi vom fi sub ocupație. Da? Poate viziunea e ca Rusia să ocupe, așa precum enunță ei, să ocupe Europa până la Atlantic, da? și China, Asia și așa mai departe. Mai avem circa 8-9 minute din această dezbatere și aș vrea să ajungem și la Ucraina, care primește un nou ajutor militar din partea SUA, însă toți ochii sunt asupra acordului, mai ales după ce consilierii lui Joe Biden s-au întâlnit cu Volodymyr Zelensky în urmă cu vreo 2 săptămâni, dacă nu mă înșel,
Și inclusiv din partea lui Joe Biden veneau semnale că se lucrează la un acord care să-i permită, am citat din memorie acum, se lucrează la un acord care să-i permită Ucrainei să folosească arme ceva mai puternice, cu rază lungă de acțiune, cu care să lovească în adâncimea teritoriului rus. După aceea a apărut am mai văzut filmul acesta când s-a discutat despre tancuri. Tot așa a fost un ping-pong între Germania și America, Germania spunând ok, noi vom da tancuri în condiția în care va da și America tancuri Ucrainei. După aceea s-au pus de acord, până la urmă ambele state au oferit tancuri, unele dintre ele. După aceea a ajuns altă problemă, ajutorul care ajungea greu pe front și așa mai departe. Acum se discută în aceeași cheie între Germania și America pe acest acord. Dacă până acum Germania dădea semnalul asemănător situației cu tancurile, în cazul în care America își dă acordul, își va da și Germania acordul, până la urmă se pare că niciunul dintre cele două puteri, nici Statele Unite, nici Germania, nu îi acordă Ucrainei acest acord. Volodymyr Zelensky a spus în repetate rânduri că are un plan de pace. Planul de pace credeți că se bazează pe acest acord? Asta 1. 2. Oare ce conține acest plan de pace? Că încă nu l-am văzut, știm doar că există. Planul de pace, cred că e evident în acest moment că planul de pace propus de către Ucraina prin vocea președintelui Volodymyr Zelensky este unul care ia în considerare tocmai aceste șovăieli, ezitări ale vestului, care durează nu doar de 2 ani jumate când a început această a doua etapă a invadării Ucrainei, ci de dinainte. Da? Vorbeam mai devreme despre ce ar fi trebuit să facă Statele Unite, în principal, dar și Germania și alții, pentru a bloca invadarea. Și ar fi existat, cred eu, posibilități în acest sens. Mulți au crezut până în ultimul moment că nu o să se întoarcă după 70-80 de ani războiul pe teritoriul Europei. Dar iată că rușii aveau alte planuri. Deși existau imagini din satelit care prezentau la momentul respectiv niște masări de trupe la granița cu Ucraina, toată lumea a crezut până în ultimul moment că nu se va întâmpla acest lucru. Mă rog, eu am sunat câțiva prieteni din Ucraina cu o săptămână înainte de acel moment și i-am întrebat dacă nu au cumva în gând să vină poate în România în vizită sau așa. Eram destul de convins că lucrurile merg în această direcție, dar cred că informațiile nu veneau doar pe baza imaginilor din satelit, veneau inclusiv din partea celor care colaborează cu serviciile de informații din vest în interiorul cercurilor de putere ale Kremlinului. Deci informațiile erau venite din locurile cele mai relevante. Revenind la acest moment. Da, linii roșii ale lui Putin au venit și au fost lăsate în urmă de faptul că Ucraina a fost determinată să supraviețuiască și de faptul că totuși au existat minți clare în vest. Dar fiecare moment de întârziere a ajutorului și a costat multe vieți. Până la urmă, faptul că Germania a crezut că prin relațiile comerciale cu Putin vom reuși să păstrăm pacea în Europa, din nou a costat foarte multe vieți. Zelensky este conștient de toate aceste slăbiciuni ale Europei și ale Americii. Slăbiciunile Europei survin și din faptul că există din ce în ce mai multe voci și partide care au beneficiat de voturile oamenilor din spatele acestor voci, care spun că Rusia nu este un inamic pentru noi toți, este un inamic doar pentru Ucraina, sau cei care spun că, dimpotrivă, e un inamic redutabil, ar trebui să ne temem și implicit ar trebui să plecăm capul, la fel precum nu era zicala noastră referitoare la otomani și la Imperiul Țarist.
Nu acesta este modul de a supraviețui sau nu acesta e modul de a supraviețui în mod demn. Trebuie să existe un front comun dacă vrem să trăim o viață demnă, nu doar să ne ducem zilele așa, pentru că viața e scurtă oricum. Bun, și acum s-a ajuns deja la conflictul acesta. Ar trebui, nu știu, o presiune mai mare pusă pe Rusia în sensul că ar trebui dat acest acord? Absolut. Să nu uităm că sancțiunile asupra Rusiei nu sunt cu rol absolut și nu au un impact absolut covârșitor, inclusiv în domeniul financiar. Rusia nu a fost scoasă din mai multe sisteme care ar fi cruciale pentru ea și sunt cruciale pentru desfășurarea activității economice financiare a Federației Ruse. Ar fi putut să existe o mulțime de alte elemente de presiune asupra Rusiei, ar fi trebuit să existe și trebuie să existe în continuare elemente de presiune din partea Statelor Unite, în principal asupra Indiei și asupra Chinei, partenerii comerciali, dar și în cazul Chinei militari ai Rusiei, pentru a-i face să înțeleagă că sprijinirea acțiunilor Kremlinului în continuare sunt de rău augur pentru India și pentru China. Dar, de asemenea, responsabilitatea nu e numai a administrației Biden sau a oricărei administrații americane va fi inaugurată de la anul din ianuarie, ci și asupra Europei. Europa trebuie să vorbească cu o singură voce, similară cu cea a Statelor Unite, și aceasta trebuie să spună nu Rusiei, trebuie să spună nu putem să avem Ungaria care în permanență se întâlnește cu Putin, îi zâmbește lui Putin și îl încurajează în acest fel. Trebuie mai multă determinare și unitate. Vorbisem de Turcia mai devreme ca fiind un pion otrăvit până la urmă în NATO în aceste momente. Ungaria, Austria, din păcate, dar și alte state au voci șovăielnice când vine vorba de relația cu Rusia. Și eu aș spune că nu trebuie neapărat să condamnăm aceste țări în ansamblu. Vorbim uneori de politicieni care se dovedește ulterior, nu? Că au relații pe care nu le-am fi bănuit înainte cu Kremlinul. Da? Am văzut un fost cancelar german, Gerhard Schröder, cum ulterior a primit un post în care nu a făcut nimic, a fost doar o imagine a unuia dintre marii producători de hidrocarburi ai Rusiei și a primit în felul ăsta în sfârșit răsplata pentru acțiunile lui. Da, sunt mai mulți. E fosta ministră de externe din Austria, care acum se ocupă de tigrii siberieni prin Rusia. Exact. Adică sunt mai multe cazuri. Rușii își răsplătesc, să spunem, cu diferite funcții sau diferite beneficii, să le numim, de la cetățenii până la mai știu eu ce, aliații sau cei care le-au fost apropiați. Bun, din păcate nu mai avem timp atât pentru astăzi. Vă lansez totuși o invitație, poate într-o ediție viitoare, să continuăm dezbaterile, pentru că sunt multe lucruri de discutat și lucrurile, iată, continuă să se întâmple cu o viteză covârșitoare. Vă mulțumesc tare mult. O zi bună tuturor! Doamnelor, domnilor, atât pentru această oră, dar este joi, la ora 20, ne dăm întâlnire cu realizatorii Prima News la Talk News. Așadar, pe diseară. Numai bine!